Popasul înțelepciunii. Lumina din Betleem. Lumina e absolut necesară vieții pe pământ. Fără ea, viața ar deveni imposibilă. Undeva în Franța, un multimilionar organiza o sărbătoare fastuoasă cu musafiri aleși și gustări nemai auzite. Era o delectare să privești mesele aranjate, servitori ce îți îndeplineau orice capriciu culinar. Curând veni seara și întunericul se lăsa leneș peste grădina unde erau aranjate mesele. Acum era timpul să vină surpriza cea mare. Dintr-o dată, servitorii stinseră toate luminile și grădina se confundă în întuneric. Dar, în clipa următoare, de sus, străbătu prin întunericul dens o rază puternică de soare. Musafirii au crezut că este vreun artificiu, dar nu. Grădina se umplu tot mai mult și mai mult cu lumina soarelui. Era ziua și luminiș din nou. Era un truc genial. Întrebat de oaspeți ce și cum, multimilionarul a relatat că plătise mult ca din satelit, cu ajutorul a câteva oglinzi concave, să capteze lumina solară și să o redirecționeze anume în grădina lui. A avut un succes răsunător. Oamenii fac trucuri fantastice pentru a prinde câteva raze de soare în plus. Dar mai mult decât asta, din cer a venit însuși cel ce a creat lumina și cel ce se prezintă pe sine ca fiind lumina adevărată dăinuitoare. În Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 4, scrie: în El era viața și viața era lumina oamenilor. Venit dintr-o altă dimensiune, accepta umilința pământului pentru a aduce o lumină strălucitoare în întunericul dens. Micul oraș Betleem a fost cel profețit pentru a face loc pentru Mesia. De la acest moment unic, istoria se împarte în două. Nașterea lui Hristos devine punctul de reper al omenirii în enumerarea anilor. Persoana sa a fost atât de minunată de-a lungul veacurilor, încât nimeni nu a renunțat la delimitarea istorică. Pruncul micuț din iesle a crescut de mult. Măreția sa este incontestabilă, iubirea sa necuprinsă. Ne închinăm cu recunoștință la ieselea pruncului Dumnezeu, ce a acceptat să devină om, pentru a face o punte între cer și pământ, pe care să avem acces liber spre o veșnicie prea fericită.